shady character. What's his name? Wait now. I got his card here. Yeah, I got it in my pocket. Now, let me see. Oh, yeah, here it is. Doom. I see. It ain't nothing like Constantin, salut! Noroc! Salut, Constantin, mersi că ai acceptat să participi la podcastul nostru. Din start, pentru cei care ne ascultă, podcastul e cu scopul de a menține și a susține business-ul autohton și anume să meargă pe calitate, concret business calitativ. În două cuvinte, pentru cei care ne ascultă, spune-te rog, cu ce tu te ocupi și faci și despre Caragia Winery. Ce mă ocup? Bună. Ce eu mă ocup legat de băutură și de bunișor și de tot. La ziua de astăzi reprezint un grup foarte mare ce ține de un grup francez, ce ține de biochimie și bioprodusă și utilaj în vinificație, plus toate deja am luat și partea de consultare și totodată fondator la Caragia Winery. Deja am devenit din 2016 proiectul a început Caragia Winery, nu, și abia în 2020, sfârșit de iulie, am dat startul. Adică, în mod normal. Cam asta e ce ține. Viața mea e legată cam tot de vinificație. Cam aici mă învârt. Că faci parte dintr-un grup francez de companii care se ocupă anume cu utilajele pentru reprezentanța mai multor companii care produc utilaj, biochimia, ce ține de enzimă, droji, de materiale auxiliare care se folosesc la producerea vinului. Să-i spunem așa, într-un deseori mulți ne asociază sau bine, mulți ar putea asocia asta cu chimia, da? Doar că ceea ce se folosește în producerea vinului, să zic, materialele astea auxiliare, ele nu sunt bioproduse, adică nu sunt chimii, cum toți înțelegem. Dar pentru unii, ca să mă înțeleagă foarte simplu, îi spun chimie, mă ocup și atunci am încheiat orice discuție și utilaje. Utilaje începând de la un simplu șurub în cramă până la cele mai moderne presă, vasă, echipamente de îmbuteliere și toate lucrurile astea. Și tu anume în Caragia Winery te-ai lansat fiind deja din industrie, nu ești Bine, lansarea în Caragia Winery a fost și este un vis de a aduce consumatorului vinurile altfel printr-o ediție limitată. Și când zic altfel, dat fiind faptul că sunt mai aprofundat în chimie, mie foarte mult asta îmi place, eu acolo mă joc, în a elabora vinul, în a-l urmări cum evoluează vinul, în timpul fermentării, în măturare, în lucrurile astea. Și de asta s-a creat Caragia Winery. Bine, eu am avut șansa prin a învăța de la cei mai buni vinificatori din Moldova, știi? Adică a fost o chestie în care am urmărit sau am avut șansa să văd vinificatorii noștri din Moldova, să-i cunosc, să aflu cum ei fac vinurile care sunt de top, multe vinuri din Republica Moldova care la concursuri mondiale tot aducem numai medalii, de o bucată de vreme vin și mai multe. Asta e un beneficiu pentru Moldova. În care industria vinului e mereu în creștere, adică în creștere ce vorbesc de tehnologii, de vinuri bune și la noi chiar se vede o creștere destul de semnificativă pe partea asta. Eu o spun așa că e de la embargo încoace, adică o creștere destul de interesantă și în care au apărut vinuri calitative.
și am început a face vinuri calitative ca Republica Moldova. Dar tu anume ai de cunoștințe, know-how în domeniul tehnologiei producerii sau pe lângă Cunoștințele cu siguranță, dacă vrei să faci un produs care îl dai, mai ales că, cum să zic, care îl scoți pe piață și ești evoluat de lume, da, de consumatorul final, cu siguranță fără cunoștință nu faci. De asta, ca și de profesie, eu sunt inginer tehnolog, iar după aia, prin multe traininguri, prin multe cercetări, singur... Presupun că și lucru practic, concret. Lucru practic, la sigur, pentru că nu fac asta bine. Cum am spus, cum îți spuneam mai devreme, istoria mea în vinificații e așa, practic, de când am început facultatea, că am ținut-o în vinificație doar, adică nu prea am avut și alte lucruri. Bine, că am fost în vânzări de vinuri sau că am fost în partea practică, în tehnologie implicat. Și de aici m-a plecat cam totul și cum îți spuneam, adică prin norocul care l-am avut, atunci am stat într-o zi și am zis că, ok, hai să încerc să aduc în procesul tehnologic să-mi schimb, să-mi găsesc semnătura mea, să zic așa, în care sunt acolo implicat în elaborarea vinului, în producere însăși. Povestește un pic despre, concret, numai despre Caragia Winery, doar despre compania asta. Că eu din câte am observat, m-am străduit să nu te cercetez mult prin interneturi, să nu fac un background check, pentru că vreau dintr-o parte... Vei vedea doi oameni vreau tot să aflu. Nu vreau să aflu din altă parte, vreau tot de ei și anume întrebările care să le pun să fie anume îndreptate din perspectiva că eu nu cunosc nimic despre voi. Unica ce am aflat e că v-ați deschis în 2019, cel puțin și spun interneturile. Și am suntem în toamna anului 2020. Cum a evoluat chestia asta? De unde ați început? Și noi suntem lansați ca pe piață foarte recent, să zic, dar însăși în conceptul Caragia Winery s-a pornit în 2016, în care prin încercarea de a avea o abordare diferită ce ține de schemele tehnologice în elaborare, în procesul producerii de vin, da? Și în 2016 am prelucrat primii struguri. Asta a fost Merlot, într-o cantitate foarte mică, pentru că am pornit-o, să zic, ca test. Hai să vedem unde mi-s puterile și dacă îmi ies, merg mai departe. În 2016 primul soi a fost Merlot, în care ce interesant, în timpul procesului am folosit cam 2 drojdii în fermentare, ceea ce iarăși ai nevoie de multe, să zic, grijă în care folosește astea 2 drojdii. Și după asta s-a dus la maturare în baric timp de 2 ani, 1 an și 9 luni, cam așa a stat în baric. Și după asta a fost pus în maturare în sticlă, 2 ani jumătate până acum. Dar cum s-a pornit, că compania a fost înregistrată, să zic, în 2019, în Caragia Winery SRL. Și în 2019 am prelucrat Cabernet Sauvignon, în tehnologia de rozea. Pe urmă, foarte mult timp ne-a luat ca să gândim ca concept, ca, să zic, lansare. Am vrut să ieșim puțin mai repede pe piață, dar când am conceput tot și ok, ne-a luat foarte mult design, nu? Pentru că la design noi am început, cred că în 2017, în jumătatea anului,
S-a început deja a lucra asupra conceptului și designului și tot. Design numele și la sticle La sau sticlă, la TED? denumire, tot conceptul, cum să arăte. Coloristica, coloristica, companie, brandul. Și ceea ce e drept, asta a fost partea, cred că, pe lângă a face vinul, asta a fost o provocare pentru mine. Să zic, cu toate că nu eram departe de marketing, făcusem și înainte marketing, doar că, bine, intrasem într-o sferă unde marketingul e puțin diferit și foarte mare, știi? Și atunci, am avut diferite unde ne-am oprit, am dat înapoi, hai de nou să evaluăm dacă ne place sau nu ne place. Nu, și în finele anului 2019, cred că a fost cam gata tot, cu gândul că în februarie facem lansarea. Nu s-a primit că a venit pandemia care a venit, ok, hai să reorganizăm tot ceea ce am gândit, am fost nevoiți, am pus pe stop, ok, hai ne gândim ce am putea face în pandemie. Nu? Și până la urmă am luat hotărârea că, ok, în luna iulie, la sfârșit, mergem totuși spre lansare. Am lansat chestia de a fi emoții în ediții limitate, pentru că asta vrem să redăm. Asta a apărut ca concept Cărăgia Winery. Eu fiind pentru mine mult mai important și accentul pe care foarte mult îl pun în crearea ceea ce ține de Cărăgia Winery și vinurile pe care le facem, este de a fiecărui consumator sau să-i dăm o emoție, pentru că asta dă vinul. Asta e, unul îți dă o emoție de veselie până la urmă, un vin poate să-ți dai o emoție de nostalgie sau de dragoste, să-ți aducă aminte careva amintiri. Până la urmă sunt totul legat de o emoție și asta am încercat să facem, adică de a trezi careva emoții fiecărui client care va gusta vinurile noastre. Și de aici a apărut și denumirea de emoții în ediții limitate, pentru că am venit într-o ediție foarte limitată, acum încet încercăm să creștem emoțiile astea, să-i zic, ceea ce pentru... Și cam așa am apărut pe piață, să-i zicem, în linii generale, cum a pornit Cărăgia Winery, de asta puțin... Spune că inițial planul era de lansat în februarie, doar că pandemia v-a dat un pic planurile peste cap. Ce ați făcut în pandemie? Ați așteptat, v-ați spus și ați spus că băieți, ne regândim de obicei mulți sau cel puțin pe care oameni de unii mă mai inspir sau să zic ceea ce am observat de-a lungul timpului, în pandemie e într-un moment în care într-o criză poți să ai șanse mult mai mari decât într-o viață normală, da? Nu, am făcut stopul ăla de o săptămână, cred că ne-a luat, care șocul puțin că ok, cum facem, ce facem, pentru că erau planurile deja pregătite spre o lansare, să zic, în condițiile normale, unde putem avea discuții tet-a-tet cu clienții, întâlniri, pentru că asta ne propusesem din start, la care am făcut o pauză de, cred că o săptămână, până când șocul acela a trecut la toată lumea, că bă, ok, uite, a venit, ne-a blocat pe toți, după asta zic ok, hai, reorganizăm din nou, ne adaptăm, pentru că asta te impune să faci. Atunci, n-ai mai numi o business sau n-ai mai numi o afacere sau lucrurile pe care tinzi, știi? Și atunci am făcut stopul, ne-am reorganizat, am regândit din nou ce ține și de planul de lansare și de planul de marketing,
pentru că era una până atunci ce gândeam noi și știam sau verificasem, să-i zic, planul de marketing, că uite, dacă facem acțiunile astea o să putem aduce careva beneficii companiei. Într-o săptămână ne-am trezit, ne-am întors, am zis că ok, începem a testa alte lucruri noi, până când ne-a luat ceva timp, până când am testat, până când am formulat din nou, cum apărem online, pentru că deja trebuia puțin să înveți online-ul ăsta, cum îl adaptezi ca să ajungi la client, pentru că mai ales e foarte greu ca să aduci clientul în fața calculatorului, ca anume pentru ceva să privească, da? Care e nou, care nimeni nu știe și plus la asta aduci un produs în care de a te evalua cineva sau de a te cunoaște în chestia asta, e nevoie să-l guste. Și atunci zic, aromele nu le dau prin internet, prin video, gustul fix la fel, dar gustul îl mai povestești și asta poate să mai faci apă în gură, dar altfel ca să-l simți nasul și tot nu poți să-i redai. Și de asta atunci a fost așa un mic șoc, dar ok, ne-am regândit, a fost și pauza asta în care noi ne-am luat-o în care, ok, hai să gândim lucrurile sau mai eliberat din restricții, adică să mai liniștit apele. Și atunci am avut posibilitatea chiar și după lansare, peste o perioadă de, cred că un jumătate de lună, cred că așa a fost, nu mai țin minte exact, în care am avut și prima degustare, am putut livra deja către clienți și de a face degustările ca oamenii să servească, să vadă, să înțeleagă, băi, ce am adus noi pe piață. Adică cam asta a fost atunci în pandemie. Importantă e de a nu-ți pierde cumpătul în momentul dat. Că, dacă ne uităm în istorie, cam o dată la 2 ani vine câte o criză oarecare ne lovește, așa că de asta facem business. Să ne adaptăm. Să ne adaptăm. Și acum, la ce etapă sunteți? Cât de mari sunteți? Cât de mici? Noi nu ne putem mari numi, pentru că nici scopul meu n-a fost de a face ceva mare din start sau cum noi am luat-o ca ceva exclusiv și ceva diferit. Politica însăși a noastră, sau mai bine spus și eu, ceea ce îmi doresc e de a da clientului emoțiile de la noi. Adică de a avea posibilitatea cu cât mai mulți clienți de a discuta, de a-i explica filozofia, cum am apărut noi, de ce am văzut stilul ăsta la Rozie de a-l face vinul așa, dar nu în altă metodă roșu, de ce așa și nu altfel, știi? Și acum suntem la etapa când noi ne bucurăm de fiecare feedback care vine înapoi, de încurajările care le primim, care le mulțumesc la tuturor care ne încurajează și ne trimit e-mail-uri, ceea ce vedem că înseamnă până la urmă e nota care am făcut bun sau am făcut rău, este până la urmă clientul cel care a luat sticla și la urmă îți dă o notă pozitivă sau negativă. La moment avem doar pozitive și ne bucurăm de chestia că suntem la startup. Adică avem o creștere. Încă nu putem să ne facem o închipuire unde o să fie punctul nostru de oprire, ca mai apoi să ne facem media și să zicem noi trebuie să mergem în direcția asta. Multe lucruri încercăm să le testăm cu siguranță înainte de a le lansa sau de a următorii pași de a-i face. Doar că, suntem în euforia asta. Creștem, lumea se interesează, cât mai multă lume tot întreabă de noi. Vom vedea unde. Deja planurile sunt și pentru anul viitor. Venim deja, puțin lărgim și gama. Venim cu
cu mai multe noutăți, cu mai mult, să zic, surprize sau pe care vrem să le lansăm, mai mulți pași care să fie atât consumatorilor, cât și pentru noi. Da, de exemplu, dacă să luăm pe etape, aveți procesul de producere, da? Procesul de producere într-o locație a companiei sau în chirie. Nu, la moment, la volumurile pe care noi le avem, de a face o investiție, bine, ne dorim în următorii ani, vom avea un loc unde vom fi a nostru, dar la moment închiriem un spațiu, practic o să zic, închiriem spațiu în Bunișor, unde ne facem vinurile. Unde îl faceți? Aici în Chișinău? Nu, este în Isporeni, la școala profesională. Este o microvinificație unde cam ne permite unele din echipamentele cele mai noi care s-au făcut prin investiții proiectul și atunci e dotat cu de toate pentru a-ți permite de a face niște vinuri de calitate. Adică, și atunci eu am luat, fiind și din Isporeni, am zis că care e punctul cel mai aproape și de suflet ar fi să mă întorc în Isporeni de a încerca acolo să fac ceva. Plus la asta că ajutăm și încerc de a ajuta și studenții care sunt ai școlii, pentru că în cadrul școlii au specialitatea viticultură și vinificație și mai mult proiectul însăși este elaborat pentru ei, microvinificația aceasta, de a le da posibilitatea de a vedea procesul cum are loc și de a avea contact cu toate echipamentele ce ține acolo. Și atunci încerc și partea asta să aduc un beneficiu, sau cel puțin pentru mine satisfacția e mare atunci când știu că pot să împarți careva cunoștință și să vezi că cineva chiar își dorește poate să crească, pentru că deja am găsit acolo o persoană care am și angajat-o deja în cadrul companiei noastre. Anume din cadrul școlii profesionale. Da, era un elev care anul acesta finisa școala și mi s-a părut așa un băiat destul de treabă. Și anume în domeniul, cred că, producerii pe partea de tehnologie. Da, adică de a mă ajuta în tot ce ține în procesele astea de tehnologie. Și Câți oameni lucrează acum pentru Caragia Winery? Pentru Caragia Winery? Am vedere, luând în considerare că posibil să lucreze cineva și de la școala profesională. Nu. La moment, 2 oameni avem angajați, în care mai avem contracte în afară, adică care ne prestează servicii outsourcing. Da. Acum pot să zic că echipa e mare dacă luăm toți împreună. Dar la moment ceea ce avem în companie sunt 2 angajați în care cred că de la anul vom începe a crește mult mai... Și ăștia 2 angajați, unul este contabilul și unul este persoana de răspundere a producerii. Adică toate chestiile cu... poate alte chestii au fost date în outsourcing, dar anume contabilitatea ai decis. Contabilitatea am decis ca să fie pe loc. Să fie pe loc. Bine, nu e o contabilitate enormă, că și persoana aceea contabilul la noi nu este la moment full-time, da? Adică doar atât cât este necesarul pe o perioadă, pe lună, să zic așa. Iar ce ține de persoana care ajutor pentru producere, atunci este full-time. La noi, în care ne ajută. Și acum în producere, cam și cantități. Acum, la moment, cu la momentul de astăzi, în fermentare și cu cel finalizat deja fermentarea, sunt undeva între 20.000 de litri. 20.000 de litri. 20.000 de litri.
gestionate toate de băietul ăla care... Nu, de către mine gestionate toate. Am înțeles. Mie îmi place să am controlul asupra, mai ales ce ține de calitate. Și atunci, cum am zis, mulți ani mi-a luat ca să-mi găsesc, să-i spun, să pot îmi aduce semnătura mea în vinuri. Și atunci orice proces este controlat de mine, 100%, orice, cum să zic, atât sticla până la dopul sticlii, tot este pus de mine personal și sticla pusă în cutie și până la urmă eu personal fac și livrările. În independență. Bine, noi o luăm care, că nu suntem atât de mari acum, în care, să zic, avem livrări zi la zi sau gata, a explodat boom-ul pentru Caragia Winery și adică trebuie să facem. Nu, în weekend, în ăsta ne organizăm. Este implicată și soția, adică am adus toată familia. Până la urmă este un copil al nostru, știi? Un business de familie în care doar că este crescut încet, cu răbdare, am încercat să tragem atenție la fiecare, să zic, element care este pus atât pe etichetă, în vin, de a aduce ceva ca un copil al nostru pe piață. Și atunci, acum, când ești într-o echipă, cum să zic, când ești abia la început, multe lucruri le faci tu singur. Că până la urmă nu știu dacă îmi doresc să fiu cel mai mare producător de vinuri. Nu cred că asta e scopul. Sau, cel puțin nu e asta filozofia Caragia Winery la momentul de față. Ca să încercăm să intrăm un pic în esența afacerii, care sunt etapele însăși operaționale, începând, dacă ai putea să le descrii un pic, începând cu, spunem, din momentul când trebuie de făcut vin, până când am încasat banii de la clienți. Așa nume, dacă îl poți etapeza. De exemplu, identifica materia primă necesară. În vinificație este spus că 90% practic din vinul care este produs, un vin de calitate, contează materia primă. De asta, la moment, ne alegem și materia primă, din care, că asta este cel mai important, de a avea niște struguri sănătoși, de a face ceva bun, mai ales cum noi fiind și mici producători, atunci tu ai și pierderile foarte mari, adică în partea asta. Și atunci, dacă nu mai ai și struguri sănătoși, mult mai greu ca să ieși sau să realizezi un vin bun. Când față de mari producători, atunci pierderile nu sunt într-atât de mari din strugurile alea. Noi, ca mici producători, multe etape nu le putem face și atunci renunțăm la procentul acela din struguri care ar putea fi utilizat ca și produs. Și de aici, primul loc stă alegerea materiei prime. De asta și primul lucru a fost la mine că am început doar cu un soi, după aia să merg spre a doilea. Anul ăsta deja cred că mergem deja în 4 soiuri. 4 soiuri de struguri. 4 soiuri de struguri în care îi producem deja, adică... Și este 4 soiuri de struguri. Câte tipuri de produse vă permite să faceți? La moment, din 2 am făcut 2. Ok. La anul ăsta, din astea 4, ok, pregătim ceva nou, o să vedem dacă ne va reuși, poate o să mai apară și un cupaj de grabă. Dar cu siguranță nu apare atât de grabă cum...
cel puțin nu cum aș vrea eu, pentru că oricum, cum am zis, aici e procesul acela de a avea răbdare cu vinul și de a da posibilitatea să-și crească să mătureze într-atât până când socoți că ok, îl scot pe piață sau nu îl scot încă pe piață. Niciodată cu vinul nu știi până la urmă încotro, da, tu monitorizezi, toate procesele sunt monitorizate, tu poți să-ți dai seama vinul ăsta va fi bun sau nu bun, dar da, eu am zis că toți cei care se ocupă cu vinificația sunt oameni pasionați, fanați, în care oameni devotați industriei asta, pentru că altfel nu pot să realizeze. Aici merge vorba de foarte mult răbdare în vin, da? Pentru că dacă luăm, noi abia luna septembrie am început prelucrarea și vinul va apărea la mulți producători care își finalizează producerea de vinuri, da, pe în octombrie. Vinul apare abia în 2019, 2020, producerea în 2021, în mijloc, dacă apare. Ok, vorbim de vinurile albe care apar puțin mai devreme decât toate. Dar în rest, tu ai nevoie de o răbdare enormă până când apare în sticlă și după aia să-l pui spre disponibilitate pe piață. De asta, primul lucru este că alegem materia primă și ne alegem cu de unde ne procurăm strugurii. După aia ne alegem foarte bine ce ține de procesul tehnologic. Adică cum îl prelucrăm, le gândesc foarte bine, încerc să văd care sunt noile tehnologii apărute foarte mult, pentru că asta și este Caragia Winery, ceea ce vreau eu să fac este de a experimenta mai mereu. Adică uneori același vin, nu același vin, dar ca să fiu același an de struguri, mereu mai încerc să îl studiez sau să zic în altă direcție, da? Față de cum a fost anul trecut. Anul ăsta mai puțin ne schimbăm, hai să vedem cum o să ne iasă anul ăsta. Adică mereu suntem într-o cercetare până când, mai ales că industria vinului e așa că niciodată nu stă pe loc. Dacă astăzi ai făcut așa, mâine la sigur nu-i să faci tot așa, pentru că noi depindem și de climă și de multe elemente pe care trebuie să ai, care mai ales în ultimii ani clima la noi s-a schimbat. E enorm. Ceea ce în următorii, cred că 10 ani, o creștere bruscă a temperaturilor și care nu mai poți face cum ai făcut cu 10 ani în urmă vinul, anul ăsta tot într-aceeași manieră să-l prelucrezi. De asta totul e mereu în gândire, adică cum iau, care e tehnologia pe care o aleg să merg în producere. Ai spus o secundă, ai spus că alegi de struguri inițial pentru a asigura alegi foarte atent strugurii, pentru a asigura calitatea. Explică-ne, te rog, ce înseamnă calitatea vinului. Parcă cel puțin un non-profesionist în vinuri nu o să înțeleagă mult. Eu sunt amator de vinuri. Până la urmă, calitatea pot să o spun în urmă la ce am gustat, dar nu pot explica. De exemplu, dacă servesc două tipuri de vinuri, calitativ e cel care ne-a plăcut. Noi poate să nu fie numai decât calitativ, dar el ne-a plăcut. Ce înseamnă însăși calitatea? Ca să o înțelegem. Însăși calitatea înseamnă în potențialul, depinde de care soi vorbim. Sau bine, e foarte larg aici ce ține de calitate, cum zici tu. Da? Dacă să spunem, de exemplu, că mergem pe vin rozea. Pe un vin rozea, iarăși apare soiul. Okay. Din care soi. Dacă un strugure, de exemplu, cum anul ăsta, pe multe părți din Republica Moldova au fost afectate de grindenă, da? Atunci recolta este mică. Strugurile are careva, cum noi mai numim mucegai, sau este bătut de piatra asta,
Și atunci tu nu poți să extragi atât de mult ca să-l faci cu o aromă atât de intensă sau un gust care, de exemplu, cum spui tu, mie care mi-a plăcut. Asta eu îl aleg. Pentru că, până la urmă, da, este o chestie în care tu, ca consumator, vii și zici, bă, ăsta îmi place eu. Nu contează prețul vinului, pentru că eu iubesc în stilul ăsta, știi? De asta în lume sunt atâtea stiluri de vin și toate, practic, sunt diferite. Adică niciodată nu ai să găsești un vin de la un alt producător în aceeași manieră fix ca cum la mine sau ca cum eu pot să, într-un fel, să zic, păi că e la mine, ca la mine vinul. Nu, pentru că toți au avut maniere de struguri diferiți, toți au avut maniera de lucru, da, ca și tehnologie și ca și diferită. Și de aici, dintr-o struguri cu o calitate joasă, nu prea poți foarte multe să aduci în pahar. Atât ca gust, aromă, astea sunt de bază care consumatorul îl câștigi, da? Îmi place de-amă deja, dacă vorbim acolo de hedoniști care mai și vine și post gustul, care spune aromele primare, terțiale, deja aici intrăm într-o așa într-o știință într-o știință foarte aprofundată. De asta foarte mult contează strugurile. Un struguri sănătos îți dă un potențial de lucru foarte, nu să-i spun ușor, dar unde ai cu ce lucra, să zic. Ai o materie primă în care îți permite să construiești ceva de calitate. Un struguri slab e, cum să zic, până la urmă nu știi ce va ieși. Chiar cât de tare nu te-ai strădui că, uite, sunt cel mai bun vinificator din lume, știi? Dar dacă nu ai o materie bună în care cu ce să lucrezi, atunci nu poți să-ți pui în valoare maestria, știi? Și atunci de aici vine. Asta înseamnă... Și teoretic, pentru a menține controlul asupra gustului sau calității, să fie constant același vin, teoretic un vinificator trebuie să aibă concret poamă sau strugurii de personal care mereu îi cresc sau îi utilizează după aceeași tehnologii mereu. Și astfel, teoretic, ar putea să obține același gust sau până la urmă totuși depinde de mulți factori de care nu depinde, mulți factori externi pe care nu putem controla. Iarăși, eu mă întorc la ceea ce am spus. În ultimii ani foarte mult s-au schimbat clima, da? Care strugurile de asta depinde foarte mult. Da? Dacă acumulează atâta apă, nu acumulează, dar am în vedere dacă a plouat atât de des cât a fost nevoie pentru strugurile alea, a fost soare atât de timp cât a avut nevoie pentru o maturitate de plină sau nu a fost. Dar, iarăși, mă repet, an de la an este diferit. Niciodată nu putem ști că, uite, mie o să-mi iasă fix exact ca așa anul trecut. Asta e, de exemplu, pentru mine, asta e vinificația care m-a tentat, să zic, eu fiind pasionat de chimie foarte mult și fiind o persoană care nu prea îmi place foarte mult monotonul, da? În care mă plictisesc foarte repede, prin asta m-a atras vinificația, că mereu ai ce învăța, mereu de la an la an e diferit. Același strugure, dar vinul până la urmă bine, nu este foarte diferit dacă ai aceeași continuitate în calitate, da? Dar oricum, ceva mai apare nou, o aromă, un gust, apare ceva, știi? Și atunci mereu ai cu ce, să zic, nu ai timp de plictisală în vinificație. Așa și aici, da, tu poți să-ți păstrezi același nivel de calitate, dar eu, de exemplu, într-atâția ani când sunt în vinificație, nu cred că aș fi de acord să zic că, bă, uite,
ai aceeași calitate a vinului, e exact ca și anul trecut, e exact ca și mai anul trecut și tot așa, de fiecare dată, știi? Nu, ești sigur în calitate că deschidând sticla din 2020, deschizând-o pe aia din 2019-2018, nu vei da greș niciodată cu acest producător, da. Dar că ele vor fi exacte de fiecare dată, nu. Pentru că... Deci la recoltă la recoltă, vinul mereu e diferit. Nu e o dezbalans în care total nu e același vin. Nu, aromele de bază mereu ele sunt, dacă vorbim de soiuri, da? În care tu ai niște arome de bază cu care lucrezi cu ele și tu mereu le găsești acolo, adică nu poți. Doar că într-un an sunt mai intense, într-un an poate să nu-ți iasă așa de intensă, în dependență de... Pentru că sunt foarte mulți factori aici. Strugurile, echipamentele în cramă, da? Ca să-ți permiți să faci toate lucrurile astea. Și atunci sunt investiții enorme de mare într-o vinificație. Cam asta e. După și s-a identificat materia primă, concret strugurile. Ce facem noi mai pe urmă? De asta, după aia, alegi momentul oportun de culegerea strugurilor. Și aici e o joacă foarte, să zic, interesantă, în care să-i găsești punctul în care strugul acumulat e la deplină maturitate, să zic. Pentru că și strugurii au unde tot acumulează, în care ajung în nivelul maxim, după aia poți să nu reușești și să-l scapi în care se ducă înapoi în modul de pârgă, să zic. Și voi anume, când alegeți materia primă sau când se alege materia primă, se alege direct necules, da? Sau se poate deja... fac într-o perioadă în care tu deja, după cunoștință, îi faci laboratorul mai... a strugurilor care se află pe vița de vie, îi faci și în laborator testele necesare pentru a-l aduce la punctul cel la care, bine, tu decizi care e scopul strugurului, soiului, da, care e direcția vinului care tu vrei să... Pentru că dacă tu ai nevoie de niște vinuri fructate, da, atunci sau mergem în direcția spumantelor, unde tu nu ai nevoie de un struguri foarte supracopt cu un alcool foarte mare, da, pentru atunci tu îl alegi, că îl culegi mai devreme, dacă vrei spre o maturitate în butoi și după aia și în sticlă și în tot, cu siguranță că vei avea nevoie de un struguri care are să zic, un potențial alcoolic mult mai mare, în care să-i faci și un corp mai mare, ca să poată ține îndelung ani spre maturitate. De asta se fac teste prin laborator, în care este urmărită plantația, cum evoluează, începând de cum începe coacerea strugurului. Și atunci orice tehnolog sau viticultorul împreună cu enologul își aleg momentul oportun când direcția vinului pe care a ales-o, atunci își face culesul. La toți diferă, la nimeni nu e exact. Bine, e o chestie în care noi toți începem în toamnă și terminăm în iarnă. Pentru că ice wine-urile se culeg abia când de primul îngheț. Și atunci, de asta noi zicem că terminăm pe în iarnă. Dar anul ăsta îl terminăm cantitatea de struguri foarte mică și atunci îl terminăm și mult mai repede, cred că, sezon. Și presupun că și anul ăsta și oferta e mai mică. Oferta de struguri e mai mică, prețul e mai mare. Da. Și la anul prețul pentru vin va fi mai diferit. Da, vor fi diferit deoarece îți dai seama, cu preț este influențat tot. Prețul achiziției materiei prime influențează costul final a produsului. Da. Și atunci, dacă anul ăsta strugurii îi cumpărăm mai scump, cu siguranță vom avea o creștere asupra vinurilor. Deci, eu sunt la etapă că eu nu sunt vinificator și întrebările pe care eu le pun eu din prisma faptului că eu nu cunosc nimic și care să ne asculte
poate vreo 2 vinificatori să înțeleagă despre ce merge vorba. Eu de ce pun și întrebările cât mai simple. Am ales strugurile, materia primă, am identificat momentul când culegem strugurile, mai departe ce facem? Începem prelucrarea strugurilor. Ce înseamnă prelucrarea? Ce facem? Îl aducem la cramă și începem procesarea strugurilor. Începem cu desciorchinare, zdrobire, fermentare. Scoatem tot ce putem scoate din struguri. Da, scoatem tot ce este necesar de scoate din struguri, mai bine spus. Sau, bine, iarăși, aici e... cum să explic? Iarăși, metoda de lucru a fiecărui tehnolog în parte, a fiecărui struguri spre direcția vinului cel care se dorește, da? Să zic. Pentru că eu sunt medenii din metode de a fi prelucrat un strugure, dar bine, sunt regulile de bază care toți le facem, dar în momentul dat, cum spuneam, adică dacă eu îmi aleg să mă duc din strugurile astea care astăzi l-am cules, să mă duc spre niște vinuri aromate, ok, el prelucrează într-o metodă, alții el prelucrează în altă metodă, în dependență foarte mult. Asta și are locul, prelucrarea strugurilor în cramă. Ceea ce înseamnă că deja noi din struguri începem a face vin. Aici vine procesul de fermentare, care din zahărul acumulat din struguri începem a face alcool. Și la urmă vedem cu șocul cu cât am ieșit sau e ok. Că mai sunt și din astea. Cât timp se prelucrează? De exemplu, vinurile voastre, voi câte produse aveți acum? La momentul pe piață sunt 2, dar în cramă la momentul care sunt în lucru sunt 4. La moment sunt soiuri. 2 și pe lângă asta mai sunt 2 care încă nu sunt lansate. Noi nu sunt lansate, nu. Când vorbesc lansate pe piață, sunt două soiuri, Cabernet Sauvignon 2019 și Merlot 2016. Unul roze și unul roșu. Acum, în cramă, avem în producere, anul acesta producem încă 4 soiuri. Pe lângă acelea, că avem rezerva de Merlot 2017, care este. Pe urmă mai avem surpriza din 2018, care va veni pe piață. Dar iarăși, asta urmărim, cum să zic, facem degustare vinului, în care deja 2017 este în sticlă. În 2018 încă nu este în sticlă. Este pe maturarea la butoi. Și adică sunt încă în proces de maturare acum. Da. Cât timp, de exemplu, Merlot 2017, cât timp s-a maturat? Merlot 2016? 16. 1 an și 9 luni în butoi. După aia pus în sticlă și maturat până 2020, iulie. Și anume, toate vinurile așa se maturează sau anume voi ați identificat gustul pe care vă aranjează? Atunci noi așa mi-am dorit, bine, eu așa mi-am dorit să fac vinurile, adică un vin în care să aibă un corp, să pot aduce consumatorului un vin de calitate superioară, da? Pentru că noi nu venim pe vinurile ușoare, sau nu că nu venim pe vinurile ușoare, am în vedere că ne-am dorit un produs calitativ, da? Un produs sus. Și atunci am venit cu un vin bărbătesc, să-i zic așa, în tot sensul a cuvântului, da? În care un vin foarte bine măturat, toate aromele să fie, toate taninurile să fie deja rotungite. Și atunci de asta, dar nu ești obligat să-i spun că toate vinurile trebuie să fie măturate pentru că nu au toate soiurile potențialul. Adică sunt soiuri care nu are rostul să le pui la o măturare îndelungată în care... Doar că, bine, eu am hotărât ca să fiu... am văzut potențialul în Merlot, ceea ce mie îmi place ca soi să lucrez cu Merlot. Și atunci am luat hotărârea că, ok,
o punem pe măturare la 1 an și 9 luni, 1 an și 8 luni, cam așa a stat. Toată măturarea asta a venit în momentul în care, până când am decis eu că din gustări, că zic, degustațiile pe care le-am făcut, cât stătea și se mătura în butoi, am zis că ok, aici e cam ceea ce a putut să-mi dea soiul ăsta, să câștig din vinul ăsta și acum l-am pus la sticlă în care am așteptat 2 ani de zile de a se rotunji, de a intra totul într-o... Pentru că ce înseamnă vinul? E de aici pornirea vinului. Și mulți poate că îl înțelegem și greșit. Vinul e un organism viu, asta e ca și un om, cu cât mai... are și el părțile lui, sau zic bolile lui, da? În care noi ăștia, vinificatorii, suntem cei care îl ghidăm ca pe un copil mic, da? Și atunci când vin, sunt soiuri sau sunt vinuri care cu cât mai mult le dai voie să mătureze, cu atât mai fine, mai ușoare, mai corpulente, legarea asta de alcool și tanin și aciditate să leagă împreună și atunci îți dă diferite nuanțe în care poate cu un vin proaspăt nu le găsești, da? Spune că te-ai străduit anume să faci un vin bărbătesc în toate sensurile cuvântului. Vorbind de vin bărbătesc, ai adus un vin rosé care te rog... Ca între bărbați, da? Sau ca între băieți, da? Să zic așa. Care te rog să ne-o prezinți. Unul din motive pentru care am vrut să vii la noi la una din emisiuni e pentru că ne-a plăcut foarte tare vinul. Nu știu. Mă bucur. Sunt amator de vin, nu sunt cel mai înrăit amator, am vinuri preferate deja, stabilite concret de cine le face și cum le face, dar vorbind tot de vinuri bărbătești, că te-ai străduit să faci un vin bărbătesc în tot sensul cuvântului, avem pe masă sticla Caragia Winery de Rosé. Dacă ai putea să ne prezinți și să ne explici cum e să bea și anume și chiar să beam. Eu cred că pentru a înțelege ce înseamnă vinul rosé de Caragia Winery, de roseu, cel mai important lucru de a ne apuca de a-l degusta, să zic, sau de a-l servi, da? Ce am vrut eu să realizez prin rosé, am vrut un rosé foarte ușor sau un rosé care să cuprinde emoțiile astea pozitive plus de sărbătoare, de party, de genul ăsta și atunci este într-un stil Provence în care cu o culoare mai discretă, da, un pic mai deschisă, ca cum față de multe rozeuri. Ce avem ca arome, avem de bază căpșunile, zmeura, fragii, da? Cam astea sunt aromele care predomină, să zic. Iar ca gust e fin, ușor și revigorant, să zic. Ceea ce căutăm toți când e vară, când e plajă, terasă, când ai o discuție cu prietenii, da, și care vrei să o duci așa mai în lung și de deschide teme.
Cam asta ceea ce este cine a reușit în rozeul ăsta să aducem. Dar cred că mai degrabă, cum se zice, să-l deschidem. Pentru că altfel nu să înțelegem. Cel mai important ce este pentru un rozie de a-i savura în plăcere și pentru că vinurile rozie de obicei au și o aciditate destul de ridicată și atunci recomandarea este de a-l fi servit la un 10 grade, 10-11 grade, de a fi rece și atunci toate aromele, tot ce revigorarea asta care este în gust, atunci ea se deschide mult mai ok și mai bine. Asta, primul lucru, cred că ca orice, dacă o iau acum să dau lecții de sommelier, ceea ce nu prea, tot timpul am zis că în anii de experiență cât am în vinificație, niciodată nu mă pot denumi, să mă numesc sommelier, da? Pentru că mie mai mult îmi place să fiu în spatele vinului decât în fața lui. De asta sunt 3 lucruri de bază care trebuie să le faci în degustarea unui vin. Asta este culoarea, da? După aia nasul și după aia gustul. Ok. Adică, de întâi privim culoarea, în care ne dăm seama, uneori ne spune și soiul, după care nasul, da, îl dăm de întâi, să-i spun așa, punem nasul în pahar, mai moldovenește așa. Facem puțină aerisire de a da posibilitatea aromelor ca să iasă în afară. Și după aia îl gustăm. E foarte important ca să-l porți în gură, da? Ca să cuprindă toate papilele gustative, da? Și ceea ce îi simțim după aia, aciditate, alcool și aromele pe care, și gustul pe care îl dă foarte mult. Și anume am observ partea asta cu termen lung, când ai spus că senzația post-gust e cu durată mai îndelungată. Adică e tot simte și intens, nu și scade intens. intensitatea, da. Exact. Foarte gustos vinul. Îmi spui, te rog, anume vinul ăsta, unde îl găsim și cât costă? La moment noi suntem lansați pe vinoteci doar, pentru că sunt într-o ediție limitată. Cât de limitat? Rozeul într-o 1440 de sticle a fost îmbuteliat și Merlot 2016 în 540 de sticle. Ceea ce noi am luat ca poziție că la moment lansăm doar în vinoteci, în Chișinău. Suntem, cred, în 6 puncte. Nu știu, le dăm și denumire sau nu. Carpe Diem, Invino, Wine Shop Purcari, Contrast, Vin cu Vin care este online, Embargo și Casa Daca. Atât cât și ne-am pus accentul pe online, mai ales că, cum spuneam, ne-am lansat într-o pandemie unde nu prea aveai dreptul să ieși de pe casă. După emisiunea ta, te rog să transmiți link-urile concrete unde să le punem sub facem. sub video. Minunat.
Ei, hai să mai bem un parce. Chiar e foarte gustoasă. Noi am făcut... Un pic mai rece să fost, da? La noi băieții, dacă anume intrau în esență înainte ca să vadă și concepte poate să creeze. Făceam interogații sau interogări, făceam testări cu colegii noștri din alte departamente din diferite perspective. De exemplu, ia că vezi vinul ăsta nedeschis, și senzații îți oferă. De exemplu, dacă vezi vinul ăsta roze și un vin cu o sticlă clasică, tot roze, pe care îl alegi și îi puneam să aleagă. De exemplu, în cazul în care te duci la întâlnire și ai intenția de a servi persoana... Depinde cu ce intenție te duci. Exact. Și anume considerând intențiile cu care tu te duci, care vin la elege, este sau celălalt. Plus senzația de, adică gustul deja să-l testăm tot printre colegi, la toți le-a plăcut, nu a fost nimeni să spună că nu, e acru, e acid, nu știu ce, nu le-a plăcut. Și anume asta și a fost unul din punctele pentru care am vrut să te invit la podcast. Prețul, nu. Prețul de listă, asta noi am venit ca un preț recomandat pentru vinoteci, de a fi 150 de lei către consumator. Acum, pe rafturi e 150 de lei. 150 pe rafturi. Pe rafturi. Nice, foarte accesibil. 150 de lei pe stick. Foarte accesibil preț pentru vinul dat. Recomand cu toată încrederea. Dar roșu. Roșu e la 450 de lei. 450. Acolo vorbim de alt vin, metodă de producere și de un alt corp, o altă sticlă și atunci vorbim despre un vin roșu. Eu presupun că foarte mult a acționat și însăși costul de producere a vinului, dar dacă să vorbim anume concret de cifre, spuneai că roșu a fost făcut în ediții de 540 de sticle. Roze 1440 de sticle. Bineînțeles că fixă și aceleași costuri fixe care se atribuie direct la o cantitate mai mică și la o cantitate mai mare deja. Sau nu anume asta? Nu este anume partea asta, este doar că un vin roze poate fi sau este scos mult mai rapid în vânzare decât un vin roșu, da? Mai ales cum vinul roșu Merlot 2016, cum spuneam, adică are 2 ani, 1 an și 9 luni, 1 an și 8 luni în baric, o măturare și după aia încă în sticlă 2 ani și aproape jumate. Și atunci costurile cu siguranță sunt mult mai mari de a produce un Merlot 2016 decât un rozie Cabernet 2019, care a ieșit în vânzare cam la să zic, 8 luni, da, 7 luni de la producere. Bine, atunci și de aici vine partea și a costurilor, pentru că în mod normal noi vinificatorii mici avem și pierderi foarte mari într-un proces de producere în care practic luăm undeva între 30-40% în care cu vinul dintr-un strugure care lucrăm mai departe. Restul practic este aruncat. Adică și în mod normal un kilogram de struguri ce vinuri, ce cantitate de vin obține? Nu am înțeles. În mod normal, dintr-un kilogram de struguri, cât vin obținem? E o sticlă de vin 1 kilogram? Păi nu. Dintr-un kilogram de struguri cât vin obținem, asta dacă luăm în medie se obține undeva suc între
50-55%, dar, cum îți spuneam, noi cei mici nu putem ajunge la așa cifre. Și atunci, practic, de exemplu, se lucrează doar cu răvacul în care 20-30% maxim extragi. Și teoretic, pentru o sticlă de vin avem nevoie de 3 kg de... Cam în plus-minus, cam aici. Ok. Partea cu prețul și vânzările. Cum te vinzi? Unde vinzi? Doar în Moldova și doar pe platformele astea? Sau... Da, la moment suntem doar pe Moldova. Acum lucrăm să trecem și hotarele. Mai bine spus, să trecem prutul. În care sperăm că până la sfârșitul anului acesta vom fi pe piața din România, dar bine, totul acum mai și depinde și de pandemie, de restricții de deplasare și toate. Cu toate că mă bucur foarte mult, avem o cerință foarte mare, adică solicitări din partea partenerilor potențiali. Da, potențial din România, plus la asta chiar primim mesaj în privat de la oameni simpli din România și tot ne întreabă unde vă putem găsi în România, ce câteodată pare dureros că nu poți parcă să ajuți cu nimic să ajungă vinul la ei. Dar lucrăm acum la partea asta ce ține de a trece hotarele. Presupun că acolo merge vorba și de alte volume, adică este un este un moment și ăsta în care, intrând pe piață nouă, să zic, e nevoie să fie, mai ales că intră în niște parteneriate până la urmă, care cu siguranță trebuie să poți să susții ca și cantitate, ca și calitate și ca tot. Ceea ce noi, unica ce ne facem acum probleme este de cantitate, adică ca și calitate sperăm că să o putem menține și parcă ne reușește ceea ce am realizat. Doar că, da, este și restricția asta de ediții limitate în care, dar cu siguranță vom găsi o ieșire în care, cum am spus, primul scop în care am creat vinurile Caragia Winery este pentru a trezi emoții și de a împărtăși emoțiile astea, pentru că eu am avut emoții când l-am făcut și acum parcă din dorința aceea atât de mare de a da emoțiile astea și de a le explica la cât mai multă lume. Și atunci sper că să reușim și până la sfârșitul anului și frații de peste Prut să poată savura. Referitor la stabilirea prețului, cum se stabilește de obicei în industria asta vinului prețul? Exemplific și vreau să spun. Există diferite metode de a stabili prețul. Există prețul de piață, care altul decât prețul de piață nu pot stabili. Astfel, noi deja ca și partea administrativă putem să controlăm doar costurile. Da? Avem venitul care nu poate depăși, încercăm să diminuăm din costuri pentru a obține profitul cel mai mare. Sau o altă metodă, de exemplu, avem cost plus marjă. Da? Am identificat toate costurile pe care le avem, am pus o marjă de 40-70% cât avem noi nevoie și am stabilit prețul de vânzare. În industria vinului, de obicei, cum se stabilește prețul? Există marje mai mare pentru nume, de exemplu, sau... Cu siguranță că în orice business există atunci când ai un nume să-ți permiți de a pune doar că de la sine 10% face brandul acolo, da? Nu e exclus nici în vinificație, când facem acum, inventăm biciclete în partea de economie și în tot.
ceea ce eu mi-am dorit de a fi un preț corect pe o calitate corectă, adică de a fiecare consumator care va achita, să zic, prețul vinului, să, la urmă, după ce îl degustă, să zic, băi, mi-a plăcut și calitatea și prețul e ok pentru calitatea dată. De asta noi am avut foarte multe discuții care este prețul sau care este, să zic, marja cea în care noi trebuie să ne punem pentru preț, ca să ajungă la consumatorul final. Cu siguranță, doi la mână, suntem într-o industrie unde mi-e și greu de a da un număr câte vinuri sunt în lumea asta și de a-ți găsi tu acel preț sau acea, să zic, nișă în care să te incluzi. Eu, de exemplu, am gândit-o foarte, foarte simplu de a permite prețul pe care îl pun consumatorului ca să, în primul el, să fie mulțumit că ceea ce găsește în sticlă și doi, am permite de a face o lărgire a producerii, o mărire a producerii pentru anul viitor. Nu am avut formule foarte grele, am avut discuții foarte multe în care de a fi prețul corect la calitatea corectă, dat fiind faptul sticla este franceză, dopul este din sticle Cehia, cu siguranță asta tot ne-a crescut cheltuielile, costurile, da, per preț. Dar eu, părerea mea că pentru roze și atât cât pentru merlot am găsit. Eu am spus în felul următor. Fie acel preț în care consumatorul să ne-l dicteze dacă e corect sau nu. Și atunci suntem încă în urmărire să vedem până ce recenziile, cum am spus, sunt foarte bune și sunt foarte ne dă așa inspirație de a crea mai mult și mai mult, de a face lucruri frumoase. La vinul roșu, dopul totul din sticlă? Nu, dopul este din plută naturală, calitatea flor, ceea pentru a ne permite o măturare îndelungată în sticlă. Uh-huh. Nu tare îmi dau seama. Este cea mai sus calitate pentru un dop de plută. Ok. Întrebarea pe dop. Din câte am observat, când am mai fost la excursii la vinăriile din Moldova, la fiecare vinărie ne s-a povestit despre dopuri. Că dopurile sunt din Portugalia, că dopurile sunt de acolo, că dopul e așa, că e cu calitatea asta. Deși contează anume dopul. Și, de exemplu, acum, dopul din sticlă. N-am mai văzut la alte vinuri dopuri din Problema sticlă. dopurilor, deși se discută foarte mult pe dop, bine, hai să-i spun așa, Portugalia este cel mai mare producător de dopuri de plută, pentru că acolo se găsesc materia primă, da, pentru dopuri. Și de asta, dar asta nu înseamnă că dopul este din Portugalia și tu nu vei avea probleme cu dop. Bine, la un dop de plută, garanția nimeni nu o poate da 100% că nu va fi o careva problemă. Dar de unde vine discuțiile astea foarte mult pe dopuri este din cauza pentru că dopul este acel inamicul numărul 1 pentru vin este oxigenul. Și atunci dopul ăsta de plută de a nu permite trecerea oxigenului în vin, da? Bine, este dopul de plută mai are un minus față de dopul de sticlă, sau cel mai bine cred că ar trebui să povestesc istoria cum a apărut dopul de plută, dopul de sticlă și atunci va fi mult mai clar ideea asta de ce avem discuții foarte multe pe dopul de plută. Dopul de plută are un așa numit TSA, în care un microorganism în care se dezvoltă prin mucegaiul ăsta care noi îl simțim, da?
Și atunci, cum a apărut dopul de sticlă? Pe timpuri în Germania, în care ei, având vinurile astea, care atât ice wine-urile, Traminer-ul, da, care foarte aveau probleme foarte mari ce ține de anume de mucegaiul de dop. Practic erau aruncate și 40% din producția îmbuteliată, adică asta cu foarte mulți ani în urmă. Și atunci germanii s-au gândit cum eliminăm problema aceasta de miros de dop, cum se mai spune. Și au inventat dopul de sticlă. Sticla, vinul are contact cu sticla, da, în în containerul în care îl punem. Atunci, ca să eliminăm și dopul și mirosul de dop, dacă va fi din sticlă, nu cred că va fi probleme. Și așa a apărut dopul din sticlă, după care, câțiva ani după aceasta, grupul Preciosa, Vinolog, face parte din grupul Preciosa, în care a cumpărat patentul din Germania și a dezvoltat la nivel mondial deja dopul Vinolog, care toți îl cunosc, i-a dat design, i-a dat formă, da, mai așa, și atunci a apărut dopul din sticlă. Și din asta este un dop în care înlături partea asta de mucegaiul ăsta, care toți îl știm, mucegaiul din dop, da, care când îl luăm așa simțim un miros de dop în țăpătură în nas. E foarte simplu. De ce am ales pentru rozie după acesta? Da, să eliminăm careva plus că și-a dat un plus designului, dar pentru a elimina problema aceasta. Iar oxigenul, trecerea de oxigen în sticlă prin dopul Vinolog este practic mai mică decât în dopul de plută. Care e diferența de cost? E semnificativ. E semnificativ. De câteva ori sau de câteva ori. Dacă vezi că aici iarăși depinde de ce discutăm, pentru că dopurile de plută sunt o gamă foarte largă, foarte mare, o alegere foarte enormă, practic, pot să zic. Poți să găsești dop ieftin din plută, poți să-l găsești mijlociu, poți să-l găsești super mare, știi? Dar, indiferent, oricum, colegii din redacție au solicitat. Da. S-au făcut gura cu punct. Place bunișorul la toți, nu? Asta e semnificativ. Nu e atât de mare, da? Dar oricum este ceva mai scump. Deși la noi în Moldova nu prea sunt sticle cu dop de sticlă. Sunt Vinolog în Moldova bine prin parteneriatul cu Preciosa. Mai sunt două vinării care folosesc acest dop. Una din ele cred că îl folosește de vreo 2 ani de zile. Nu mai țin minte exact. Anul trecut, pentru prima dată, am mai încercat un coleg în care în Moldova și destul de tare i-a plăcut, în care acum are destul de mare creștere pe partea asta. Chestia asta e patentată, presupun, da? Da, dopul Vinolog este patentat de către cei de la Preciosa. Am înțeles. Pe partea de vânzări, am foarte multe întrebări pe anume proces operațional, pe proces financiar, pe control financiar și tot așa, doar că considerând că sunteți încă la stadii, să spunem așa, embrionare, nu prea aveți cifre comparative, analize efectuate pe partea asta, cum creșteți, cum evoluați. Explică-mi, te rog, în două. Voi când ați început să vindeți? În iulie, 21 iulie, cred că. În iulie, ok. Anul acesta. În fiecare lună se observă, presupun că cererea tot mai mare și mai mare, da? Cifrele cresc pe partea de vânzări, comparativ. Ai găsit undeva
cifre comparative a companiilor care se află în aceeași etapă de dezvoltare ca și tine? Că e foarte greu ca să faci o analiză, pentru că fiecare companie își are, cum să zic, structura de internă, da, companii și de managerială, da, să-i spunem așa, care și ca politică și ca tot. De asta nu cred că ar fi fost corect ca eu să mă orientez cum a început același poate care s-a lansat cu o lună mai înaintea noastră să iau datele și să zic, bă, cum merge la tine și uite cum merge la mine, da? Pentru că până la urmă suntem diferiți, toți o gândim diferit în ce ține de vânzări, strategiile de vânzări, strategiile de marketing pe care noi le facem. Ceea ce eu mereu, să-i zic, pun accentul este că chiar și prin, cum spuneam, ca și scop, cum a fost creat Caragia Winery, adică de a avea posibilitatea de a ne înțelege nou filozofia pe care a fost creat Caragia Winery și de a avea posibilitatea de a reda clientului toate emoțiile prin care a trecut un vin și de a înțelege atât cât și ca strategii de vânzări și de marketing, fiecare o avem diferiți. Nu pot să mă compar, mai ales că la fiecare își creează propriul business, cred că după niște principii a lui. Bine, principiile de bază, cred că unui business corect stau la baza tuturor, în care toți trebuie să aibă o idee încotro mergi. Fix la fel și la noi. Toate lucrurile sunt calculate, încercăm să le calculăm, încercăm să le verificăm, la care după asta luăm decizie. Adică, cum și spuneam, idei sunt foarte multe. Doar că fiecare își alege strategia care vrea. Ceea ce eu permanent pun accentul este ca lumea să, acel client care ne cumpără o sticlă de Caragia Winery, să înțeleagă că a fost depus un efort enorm pentru a părea pe piață acest vin, în care am avut grijă de toate detaliile și că am creat ceva cu mâinile noastre, adică care îi dăm ceva din sufletul nostru, în care noi am depus și suflet și timp și bani care până când am adus pe piață, da? Și adică ținem foarte mult și cel care ne cumpără, știi, ținem mult și la ei. De asta, mai ales că noi suntem acum în perioada în care, bine să o zic așa, înflorim, da? În care noi nu avem o bază de dată în spate în care să facem cum zice, o statistică în care să știm cât, uite, anul trecut s-a vândut și cât anul ăsta. Nu, noi avem până ci, la momentul suntem în faza de creștere, adică în care ne bucurăm. Nu? Ca orice business are faza de creștere, apoi faza de pârgă și după aia ne găsim mijlocul. Unde o să fie mijlocul acela? Rămâne acum, noi tot analizăm pașii care ne aduc vânzări. După teoria asta economic pe partea de analiză financiară, există două tipuri de analiză. Merge partea, spunem, interioară și partea exterioară. Interioară vine din raționamentul tău profesional, de istoric cum ai mers. Anul trecut, cam pe perioada asta, cam cât ai avut și cam îți imaginezi anul ăsta pe perioada asta. Și clar că nu poți să faci o prezicere cu exactitate de 100%, dar îți faci careva estimări. Pe partea de sau metoda de analiză exterioară presupune că, cum și-am spus, analizezi pe cineva care a mers exact ca tine, fix, tocmai, poate chiar și cu aceleași idei
exacte ca și tine sau cu aceeași direcții pe care tu ai decis să o alegi. Și anume, analiza asta îți permite să te pui în locul lui, să te gândești că cam aproximativ cam unde eu să ajung, cam ce ar trebui să modific pentru ca să fiu mai bun sau ce ar trebui să evit ca să nu ajung acolo unde a ajuns altcineva. De obicei, eu nu știu la noi companiile din Moldova cum își fac strategiile astea sau cum își analizează afacerea. Mulți iau, pentru că în Moldova, spunem așa, ori și e puțin. Am în vedere din lumea afacerilor. Nu există în niciun domeniu o concurență așa de mare încât tot trebuie să lupti foarte, foarte tare ca să supraviețuiască. Și mulți se uită la români și ucraineni, cum la dânsii evoluează activitatea asta. Adică, de exemplu, dacă în cazul tău să luăm Caragia Winery, unii s-ar uita în Ucraina, cum evoluează fix așa o tendință, tot așa, timp vara s-a deschis, s-a mai mers un pic. Am pur și simplu e greu de analizat că e perioada de pandemie, e ceva și nu mai fost anterior și îți oferă careva puncte care trebuie să le iei în considerare și nu știi cât să le iei în considerare la și coeficient și tot așa. Și, de exemplu, analizez, să presupunem că eliminăm situația asta de pandemie. Ne uităm în Ucraina, bineînțeles că e altă piață, da? Și trebuie adaptate cifrele la realitatea noastră sau la populația noastră sau luăm alt coeficient de câștig mediu sau venit mediu din salariu mediu din regiune și adaptăm la nostru și vedem cam cum se evoluează și la noi. Pe partea de analiză, acum la moment încă nu ai stabilit concret KPI pe care să-i urmărești. Cine să te ajute cu asta? Deoarece în momentul în care la început era și puteai să-ți faci o imaginație cam cât și cum am putea vinde, bine, cunoscând experiența altor colegi mici în prima lansare care era. La momentul dat, părerea mea, toate cifrele alea decad în cazul dat în care a venit pandemia, pentru că iarăși este părerea mea proprie sau cel puțin așa o gândesc și spre asta merg să mă pregătesc. Toate tehnicile de vânzări care au mers până acum nu cred că după pandemie vor mai fi relevante chestiile astea. Sau hai să ne uităm că acum Horeca a decăzut complet, ceea ce pentru noi mici producători asta era un ajutor foarte mare, Horeca. Adică noi aici ne puteam promova, aici ne puteam vinde, da? De asta acum cu tot o altă strategie și altă, să zic, puncte de reper le calculez ca să văd unde aș putea ajunge pentru anul viitor, da? De asta nu m-am axat pe cifre care au fost sau cum au început alți colegi din Breasla, în care câte sticle au vândut ei sau cum au vândut, pentru că sunt sigur deja tacticile nu mai merg. Și acum suntem de a ne învăța practic din nou de a vinde și multe lucruri trebuie să le învățăm mult mai rapid de a face față, cum să ajungi la client, cum să afle clientul de tine. Iarăși sunt lucruri care mai că acum poate nu totalmente, dar unele să zic chestii din ele trebuie învățate sau reinventate cumva ca să poți să ajungi să menții ceea ce ai început a crea. De asta spuneam că noi suntem la început și în momentul dat când am hotărât că ne lansăm
În pandemie am și spus din start, nu vreau să mă uit la care cifre au fost, pentru că desori, de multe discuții, mulți îmi spuneau că rozeu nu prea se vinde în Republica Moldova. Am avut și din astea discuții. Acum stăm să ridicăm statisticile. Eu am zis, ok, măr contra apelor, încep din nou a învăța și încep încercând de a readuce multe chestii care mie mi-ar fi plăcut să le văd. Că acum se va reuși toată asta, nu știm, dar încercăm cu eforturi mari de a merge contra apelor, să-i spun așa. Dar unica ce sunt sigur, acum învățăm din nou a face vânzări. Mulți de noi. Crezi că dacă n-ar fi pandemia, ar fi cu totul alte cifre la zi? Cred că ar fi fost, da. Dublu, triplu sau nu? Cred că și nu poți estima. triplu ar fi fost, deoarece erau alte vremuri, cum se spune. Dar acum suntem în vremea în care suntem, ne adaptăm, încercăm. Ascultam multe emisiuni, multe articole și de făcut în pandemie, în autoizolare, și productiv. Și anume, mulți recomandau, ești citești, după pandemie trebuie să ieși mai bun decât ai intrat în pandemie. Dacă nu poți face nimic, lucrează asupra ta, poate învață o limbă străină și tot așa în continuare. Și am auzit o discuție între doi psihologi, cum e corect? Între două persoane din domeniul psihologiei, în care discutau că sfaturile astea ele sunt frumoase, dar ele nu lucrează pentru că anume în pandemie, în stare de criză, în stare de neștiință și o să fie ulterior, nu ți-a învățat. Creierul nu lucrează pentru ca să înveți. Și ce trebuie de făcut în perioada asta? Sau spre și predispus creierul, spre relaxare, da? Spre... Te apuci de băut, da? Una poate să servește alcool, dar alta e jocuri diferite, spunem, chiar și la calculator sau între membrii familiei și tot așa. Dar, până la urmă, una din momentele de relaxare e partea cu servitul alcoolului. Nu a influențat nici cum vânzările, anume starea asta de pandemie, de criză? Eu cred că cei din psihologie aici nu prea aș fi de acord ce ai spus tu. Dar bine, la noi în piață au scăzut drastic vânzările, cum spuneam, pe partea și cunosc multe companii care au scăzut și marile companii vânzările pe piață la noi. Pe când vorbeam cu mai mulți prieteni din România în care îmi spuneau că la noi, știi, de când m-am închis în carantină, mai mult am început a consuma vinuri și atunci au crescut. Bine, poate că și din chestia asta sunt mai pregătiți pe online și toate lucrurile astea. Dar ce ține de o așa psihologie asupra business, nu cred că e ok, deoarece eu tot timpul am zis business-ul tău ține tot de tine, acolo cât ești tu de deschis sau cum se zice, open mind, da? Dacă tu ai un nivel aici ajungi cu business-ul. Și mai ales că creierului mereu trebuie să-i dai informații noi, mereu trebuie să-l provoci către ceva nou și atunci ce fac dacă a venit pandemia, aici mă blochez, mă apuc de jucat FIFA sau PlayStation, da? Pentru ce? Părerea mea că știi cum vreau să câștig mai mult, dar nu investesc nimic
în mine, știi? Iar cea mai bună investiție unde e? Aici. În tine, în capitalul mental, în a-ți dezvolta o minte și plus la asta de a câștiga cunoștință și experiență. Și atunci cred că ține totul de mentalitatea noastră, da? Corect am spus, cred că da? În care unde vrem să gândim, acolo suntem. Pentru că, na, de asta nu prea aș fi de acord cu cei ce ne spune, dar fiecare își găsește locul lui, unii mulțumit. Cam asta e. Unul din cheile sau una din punctele care trebuie să le urmărească numai decât un producător de produs alcoolic și punctele de distribuție spre consumatorul final. Și anume, dacă să analizăm punctele de distribuție, bineînțeles că în pandemie a fost eliminat o bună parte din căile astea de distribuție, da? Spunem sectorul Horeca, fiind tot blocat, s-au eliminat anumite puncte astea de distribuție. Da, și a venit cel de online în care a fost, dar doar că ne-a prins nepregătiți cam pe mulți alții. Uh-huh. Pe mulți au prins online-ul ăsta nepregătiți, adică noi, cum să-i spun, eu n-am văzut o tendință. Acum a început toți a trece pe online. Acum s-a început a investi toți în online. Stai că nu am online. Dă să fac online, site, știi? Da. Dă să... că stai că ăsta e că acum îmi prinde bine. Nu, n-am gândit-o din prima asta. Și atunci de asta ne-a prins nepregătit pandemia și la mulți au scăzut complet vânzările, să-i zic, și în momentul a doilea este că și încrederea, cred că cetățenilor în online e un procent foarte mic în Moldova, adică față de, dacă ne uităm în România, da? Unde consumul online tot de la an la an crește, adică nu vorbim doar pe vinuri sau pe... doar că comenzile online cresc de la an la an. De asta cred că până într-o zi o să ajungem și noi acolo online, nu o să mai fie nevoie să ținem în cazul dat că apare, nu mai avem restricții de a ieși din casă și ce facem? Ne blocăm toți activitatea și tot. Bine, eu în plus acum că am început a crește, mulți au înțeles că, nu mai am nevoie de oficiu. Uh-huh. Pentru ce oficiu când văd că merge lucrul și din asta eu mereu am zis, unde vrei tu să gândești sau unde vrei să-ți pui, să zic, obiectivele acolo ești, știi? Acum, că a venit pandemia, ok. Cum îți spuneam, am stat 2 zile, 3, 4, am zis că, ok, ce se întâmplă, hai să urmărim ce se întâmplă. Când am văzut-o, zic, ok, o regândim din nou, ne schimbăm și acționăm, pentru că asta, părerea mea, într-un moment de criză sau... Bine, noi eram în lansarea în care noi făcusem investițiile deja în multe, da? Vinul era gata și toate achizițiile în care nu eram pe piață și atunci un pic era și chestia asta că, uite, am făcut investiția, zicea, ca să mai fac acum să schimb, e mult mai greu, iarăși finanțare, de unde și cum să iai până la urmă suportul ăsta de bani de a investi. Doar că am zis că ok, ce faci? Ne adaptăm la ceea ce este, urmărim situația, încercăm să schimbăm și atunci în iulie, la sfârșit, am zis că ok, gata, îi dăm foc pentru că ce să stăm? Așa e în orice business. Bine, noi n-am avut posibilitatea de a ne asigura din timp rezerve în care să putem ne susține ceea ce, după părerea mea, orice companie pentru că, cum spuneam, adică, după părerea mea, noi din 2 ani, în 2 ani tot apare câte o criză. Dacă nu-i COVID,
altceva, calamități, mă rog, foarte multe. Mai ales în vinificație, eu am foarte des discuții în care cu mulți colegi tot încerc și explic lucrurile astea. Noi cam am fost învățați, cel puțin după ce ne lovește, atunci ne învățăm, știi? Dar niciodată nu gândim dinainte. Și mult trăim cu chestia din spate, că cândva a fost cum a fost, acum deja e mai greu sau nu știu cum. Părerea mea că oricum lumea se schimbă, lumea ori evoluează, ori, cum spuneam, pe partea noastră este clima, care foarte mult, dacă făceam vinuri cu 5 ani sau cu 10 ani în urmă, într-un stil și ziceam că, bă, uite, la anul tot pun așa tehnologie și tot va merge, nu, mai ales de asta acum chiar săptămâna trecută discutasem despre partea, zic, când se începea sezonul în Republica Moldova, pe partea de strângere, recoltă a strugului și când se finaliza. Sau pârga de coacerea unui struguri, în cât timp își acumula coacerea până la punctul de a fi cules și când acum, cât de rapid. Dacă înainte îi luau în perioadă undeva de pe luna aprilie-mai, începea coacerea, acum în 2 luni de zile, pac, și strugurile e copt. Și atunci ce facem? Rămânem la ceea ce am făcut ani în urmă și tot așa? Nu-i. De asta zic, vrei, nu vrei... Asta e prima ta experiență de afacere, anume Caragia Winery SRL. Nu, cred. Ai mai avut când ajungi la experiență? Dumnezeu, știi că sunt multe... Nu, am mai avut și proiecte în care am făcut și eșecuri, care le-am până la urmă, până când ajungi, niciodată... Povestește-ne un pic despre eșecuri. Asta e unul din cele mai importante puncte care există în afacere, eșecurile. Și mulți nu încep afacerea din frică de a... Eu mereu am fost... Bine, știi, după ce am finalizat Universitatea Tehnică, mereu tindeam că zic, băi, să am business-ul meu, dar atunci când ești fără experiență e mai greu și șansa de a da în, cum se zice, în bară e mult mai rapidă în multe cazuri. De asta am început, doar că eu eram foarte greu de a mă decide, băi, să încep, băi, nu știu când și cum, știi? Era o chestie foarte... Până când într-o zi îmi zic, bă, investesc și văd, merge, nu merge, știi? Și ai început? Sorry, cu ce am început? Am început cu folie stretch. Cu ce? Care? Folie stretch, bandă adezivă, Okay. în care, țin minte și acum m-am dus singur în România. Bine, am avut multe peripeții, am adus asta și până la urmă am rămas cu ea pe stoc, am zis că, bă, nu e a meu. Și da, asta a fost eșecuri în care am zis că ok, nu e a meu, m-am dus, m-am angajat. Eu în 2 ani de zile am învățat atâta în marketing în care de a face marketing, PR, chestii din astea în care nu știu dacă aș fi fost în altă structură să fi avut poate posibilitatea asta să învăț. Plus la asta am învățat vânzările foarte bine, ce înseamnă de a vinde un produs care e de la zero, pentru că era 100% un produs creat de la zero de către mine, ce înseamnă să lucrez într-o echipă, da, pentru că noi eram 3 oameni în echipă în care trebuia fiecare cu părerea lui, tot timpul de a crea echipa și să o menții. Și atunci foarte mult am învățat, mai ales pe anii aia când ai 20 și nu știu dacă mai îți dă posibilitatea cineva care să zică, băi, uite, hai așa, învață.
De asta a fost o experiență, eu mereu m-am stăruit să învăț din toate lucrurile care, toate etapele care au trecut prin viața mea și atunci am avut o experiență foarte, foarte bună. Pentru că eu finisasem UTM-ul, Universitatea Tehnică, ca inginer tehnolog. Deja în spate aveam 2 ani de practică la uzină, la o uzină de Moldova foarte mare și în care ziceam, băi, chiar nu e a meu, știi? Adică partea asta de tehnologie, nu, bine, erai și cu capul în nori, încă îți părea că viața e în roz, la care am avut iarăși experiența în care am plecat din tehnologie, am plecat în vânzări mai mult, în distribuție m-am angajat de vinuri și la care cred că a fost tot o chestie în care am ajuns într-un punct și am zis că, băi, nu prea sunt eu mulțumit, mă duc înapoi făcând DJ-ul de foarte mulți ani în timpul facultății, când am venit în Chișinău, făceam DJ, știi? Și am zis că ok, mă duc eu în showbiz, rup tare acolo, fac proiect. Și am făcut un proiect în care la început era toți sceptici când le povesteam despre el, toți, că în ce lume trăiești? Îți dai seama, în 2010 nu eram, mai ales că veniți ca stilul de muzică foarte agresiv. Cât e de greu să vinzi un produs de la zero și să-l faci cunoscut, plus la asta ce înseamnă că să te duci și să-l vinzi și nu pe bani puțini pe timpul ăla. Era o luptă, dar asta e. Și pe viitor, ce planifici și cu unde tu vezi Caragia Winery? Unde vedem Caragia Winery e sus. Scurt, clar, laconic, cuprinzător. Sus. Cât mai sus? Am în vedere că noi abia înțeles planificați exporturi pe viitor. Dacă să vorbim un pic de cifre, următorii 5 ani, cum credeți, la ce nivel de producție să ajungeți? Câte sticle pe sezon? Sau cum se calculează? E pe sezon, presupun, da? Sau nu, e pe lună? Sticle de vânzare pe an. Pentru că asta ți aduce noi ceea ce prelucrăm în dependență de vânzările care sunt pe an. Și în 5 ani, unde vezi? Ce cifră vezi? Câte sticle? Cred că în 5 ani, cred că vor fi undeva vreo 50.000 la sigur vândute. Pe an? Pe an, stabil. Ok. Bine, nu că aș zice, cum spuneam din start, nu tindem de a face milioane de sticle. Pentru că emoții sunt niște emoții în ediții limitate, în care, cum să zic, era o vorbă, sau mulți din vinificatori o folosesc foarte des, mai ales cei care sunt patroni, beneficiari de business-ul ăsta. Vrei să devii milionar în vinificație, trebuie să fii miliardar, știi? Dar aici ne vedem în 5 ani de zile într-o cifră de afaceri de 50.000 de sticle în care să ne permită de a dezvolta poate și mai multe cu o mică vinărie deja noastră proprie. Constantin, succes cu planurile pe care le ai. Încă o dată noi vom avea sub video în descriere link-urile unde puteți să cumpărați, unde lumea poate să cumpere vinul dat. Din câte am observat eu, în spatele sticlei mai este și numărul tău de telefon. Da, oricând la dispoziție. Da, și în cazul în care despre emoții. Da, și în cazul în care cineva are nevoie de pe o sticlă, deodată te contactează și mai cumpără. Îți mulțumesc că ai participat la emisiunea dată și mult succes înainte. Mersi mult. Mersi și voi. Succes. Doom. I see. It ain't nothing like hip hop music.